Bună dimineața și bine ați revenit, dragi urmăritori! A venit iarna. După cum vedeți, solarul este acoperit de zăpadă, lumina e cam proastă. Am încercat să dau zăpada jos, dar n-am reușit. Probabil că o să dau imediat cu acest utilaj. În acest videoclip vreau să vă prezint aeroterma pe motorină Ruris Vulcano 8000. Vă spuneam eu în urmă cu 5-6 luni de zile că anul acesta intenționez să schimb sistemul de încălzire în solar, să renunț la arzătoarele cu gaz și să achiziționez acest tip de aerotermă pe motorină. Încă de la început vreau să precizez un aspect foarte important care am văzut că nu este luat în seamă de profesioniști. Deci, anumiți profesioniști recomandă acest tip de utilaj de încălzire pentru sere și solarii, modelele fără coș, adică cu ardere directă. În solar, unde avem plante, unde creștem plante, avem nevoie de utilaj cu ardere indirectă. Deci nu contează ce folosim, noxele, fumul rezultat în urma arderii trebuie dat afară. Ați văzut că anul trecut am avut probleme chiar și cu arzătoarele pe gaz. Când am băgat 3 arzătoare într-un solar și am avut răsaduri acolo, toate au fost afectate. Aveți un videoclip pe canal. Deci trebuie să existe coș. Această tulumbă, pentru că majoritatea căutăm online, nu trebuie să ne bucurăm de prețul mai mic, pentru că acest tip de utilaj cu ardere directă are un preț mult mai mic față de acesta. Eu am avut contact cu firma Ruris de la Indagra 2022, am găsit acolo standul lor, am stat de vorbă cu profesioniștii, am întrebat, am cerut câteva detalii și încă de atunci m-am hotărât să achiziționez această aerotermă, dar n-am fost foarte bine pregătit sufletește, ca să zic așa. Din această cauză am întârziat. Este destul de târziu, trebuia să fie montată. De exemplu, ieri au fost 0 grade afară pe timpul zilei, astăzi la fel. Dar astăzi, imediat după ce fac acest videoclip, mă apuc să o montez. Acest videoclip este un unboxing, dar după cum vedeți, eu am scos-o pentru că am primit-o de câteva zile și n-am avut răbdare, a trebuit să mă joc puțin cu ea, să o aprind, să văd cum funcționează. Și bineînțeles să fac niște măsurători, pentru că eu o să am un montaj mai diferit față de cel normal, montaj pe care mi-l asum. În pachet mai primim, în afară de aerotermă, bineînțeles polistirenul aferent, acesta este un deflector de căldură care se montează la coș. Suporții care se montează pe această margine, pe aici are niște șuruburi. Axul roților, bineînțeles roțile. Cartea tehnică pe care eu am citit-o chiar de 2 ori, am parcurs toate instrucțiunile de instalare și toate șuruburile de care avem nevoie ca să montăm sistemul de susținere. După cum vedeți în poză, are roți, un mâner în față care să ne ajute să-l transportăm foarte ușor. Eu nu o să montez acest sistem, este foarte ușor de montat, pentru că nu o să-l folosesc. Această aerotermă are o putere de 20 de kW, este prima, cea mai mică putere la acest sistem cu ardere indirectă. Debitul de aer, deci aerul recirculat, este de 600 de metri cubi pe oră. Este un aspect foarte important. Eu această aerotermă o să o folosesc în cel mai mare solar al meu, care are 180 de metri pătrați și ca și cubaj acum, pentru că este dublat, deci are dublura făcută, am făcut o socoteală și estimativ ar avea în jur de 500 de metri cubi. Deci această aerotermă o să recircule tot aerul din solar, cel puțin o dată pe oră. Consumul de carburant dat de producător este de 1,9 litri pe oră.
care sună destul de mare, dar trebuie să luăm în calcul că această aerotermă are control de temperatură, deci are un termostat integrat care oprește și pornește acest utilaj la o temperatură setată. Capacitatea rezervorului este de 24 de litri, ceea ce oferă o autonomie destul de mare, deci cel puțin 13-14 ore de funcționare continuă. Tensiunea de alimentare 220 și greutatea lui fără motorină este de 22 de kg. Deci cu motorină are aproximativ 50 de kg. Destul de greu, zic eu, ca să fie mutat de o singură persoană în condițiile în care nu are sistemul montat. După cum vă spuneam, are un termostat integrat. Este cel mai important aspect care trebuie luat în calcul la acest tip de încălzire. Pentru că cu o altă sursă de căldură, cum am folosit eu, acele arzătoare pe gaz, nu aveam niciun control de temperatură. Arderea era continuu, deci consumul era continuu și putea să crească mai mult decât trebuie temperatura sau să nu reușească să facă temperatura, pentru că capacitatea lor de încălzire era destul de mică. Lucru care mă ținea treaz toată noaptea, trebuia să verific tot timpul temperaturile și în caz că existau probleme trebuia să intervin cu încă unul și încă unul și încă unul. Așa am făcut în acea noapte în care am distrus practic vreo 2000 de fire de roșii. La acest material vreau să-l aprind, să vedeți dumneavoastră cum se alimentează și cum se aprinde, cum funcționează exact. O să-l aprind aici pentru că nu am plante fără coș montat și bineînțeles în următoarele materiale o să vă arăt modul în care îl montez și cel mai important lucru, randamentul pe care îl dă. Deci vreau să fac o urmărire a temperaturii foarte reală, deci pe timpul nopții, de câteva ori pe timpul nopții, să vedem exact, să vedem împreună exact cum pornește și cum se oprește în funcție de temperatura pe care o setăm de aici. Pentru că aici avem foarte multe gradații. Începe de la minus 10 până la 45. Dar mă gândesc că astea nu sunt neapărat grade, sunt niște unități de măsură, ca să putem să diferențiem. Deci trebuie monitorizat cu un termometru, să vedem ce temperatură face în funcție de gradație și la cât pornește în funcție de temperatura din solar, nu în funcție de gradația pe care o are aici. Ce să mai, să alimentăm, nu? Are un bușon ca la mașină. Avem aici o sită care trebuie lăsată. Da? Trebuie lăsată în acest loc ca să filtreze motorina. Este foarte important să nu venim cu corpuri străine în rezervor, pentru că poate să cauzeze probleme foarte mari pe care nu o să le rezolve decât serviciul autorizat. Dar eu, pentru că sunt român și am mașină pe motorină, eu am o pâlnie din aceasta cu sită de apă care oprește și impuritățile și apa dacă este cazul. Și o să scot această sită, lucru care îmi permite să alimentez singur. Este foarte important pentru mine să pot să fac lucrurile singur. Dar, v-am spus, pâlnia mea este exact ce trebuie. Să știți că eu am mai pus motorină în el, o să pun doar 5 litri acum. Am mai pus încă 10 litri când i-am făcut proba. La alimentare trebuie să fim foarte atenți să nu dăm motorină pe jos, pentru că totuși lucrăm cu plante. Ca și consum de energie, să știți că are un consum de 200 de W pe oră, deci un consum foarte mic de curent electric.
Este oprit de la butonul, aici un buton de pornit oprit. Termostatul este la 0, deci la cea mai mică gradație. Am alimentat. S-a aprins LED-ul care indică că este în tensiune. Și acum o să îi dăm drumul de aici. Dacă temperatura de aici din solar este prea mică față de cea mai mică gradație a lui, el o să o pornească. Estimez eu că aici sunt în jur de 2 grade, pentru că afară sunt 0 grade. Și după cum vedeți, nu știu dacă se aude, deja dă scânteie, având în vedere că este la cea mai mică gradație, da? Și s-a aprins. Este cam zgomotos, după părerea mea. Nu știu dacă se observă, fumul nu se vede, dar o să filmez eu mai de aproape. Sistemul este foarte simplu, sper să mă și auziți. Aici este camera de ardere, vedeți că deja a început să se înroșească. Deci flacăra arde în interiorul acestei camere și din spate ventilatorul împinge aerul cald în solar. Se simte destul de cald aici. Aici se poate vedea flacăra. Vedeți că are o gură mică acolo care elimină gazele. Să știți că deja se simt gaze aici. După cum vedeți, termostatul este la minus 10, deci la cea mai mică temperatură, cea mai mică gradație setat. Noi putem să selectăm cât de cald avem nevoie. Să știți că eu am făcut o probă să văd dacă se oprește la o temperatură setată și am fost foarte mulțumit de acea probă pe care am făcut-o, dar urmează să vă arăt și dumneavoastră pe real ce se întâmplă. Aici este ventilatorul, destul de mare și am zis, se recirculă 600 de metri cubi, este suficient pentru un spațiu de 200 de metri pătrați cum am eu. Da, deja a început să se miște zăpada. Vedeți? Dacă îl lași 10 minute aici, o să cadă toată zăpada de pe solar. Ca și preț, eu am avut norocul să găsesc preț mai bun, pentru că cred că este un produs rămas pe stoc înainte de scumpirile care s-au tot întâmplat în ultima perioadă, dar prețul în mare așa este cuprins între 2500 și 2800 în funcție de distribuitori, pentru că Rurisul lucrează foarte mult cu distribuitori autorizați. Bineînțeles că serviciul este asigurat tot de firma Ruris, are mai multe puncte de lucru în țară, lucru care ne avantajează foarte mult, adică nu trebuie să trimitem în alte zone, cred că au serviciuri în toate zonele din România. Cam atât cu această prezentare. Eu trebuie să mă apuc de treabă, pentru că astăzi vreau neapărat să-l montez. V-am zis, este o zi cu o temperatură de 0 grade și săptămâna viitoare sunt anunțate temperaturi de minus 8 grade la mine în zonă și obligatoriu trebuie să funcționeze. Vă mulțumesc pentru că m-ați urmărit și până data viitoare vă doresc numai bine.